Mai încet, mai încet. Deja e ora. não ganhei. Não vai vir. Ah. Abi Özgür'le mamayı mı tam kadar garip oldun mu? Nu pot veneam. Mai harată tot veneam. Fără grijă. Stă după el, duce, după Tuareg. L-am adus prima orație. Já liguei um caminhão.
Ieri, n-ai de-am spus că duceți pe ala. Vrem de camera. N-ai putut. Numai încet. Da. Bine că am putut urca. Fă și o poză. Am făcut poză deja. Fac eu poză. Nu, am făcut deja. Să mai facem. Mai facem. De la mine, pară de poze, să le fac poză. Lasă că rezolv eu, nu stres. Că pot și cu o mână pot să... De la Florin. Fă la Florin. Zie. Stai! Oh! Filmează groapa. Am filmat deja. Aquilo aqui tu, pускай tu. N-ai progror. N-ai să ne calașele. Ia, ce cărcădeat! Excelența! Nu mă paraștune și ai grăbineale! Ai, că aia vine ante și Antonică de pușo, drept! Deci ne ales că Florin de clipă, târte n-ales că... N-ales că și nada. Ia, ca de faula, ne ca de peschița, Florin! A doile scocări. Ia, două, A, ce din pulă, o preu că. Nu ce te n-ați din pușa, va. Nu, n-ați prindem tu mete de la mine o tele. ia, că și-a că ce dat și gata! Mai pa. Nici de călnie, nici. Să ne trecă de astăzi, că mă tu te de canti, polemico! N-aș oricum mă taro că. Florina, cai pe mică, ce te lei? Așa primeam că și eu niște decolați pe așa aici pe grezie. Rentan, așa are râstele, haide să...
Yankele tam o şaban. Sogor. Döşet romanı graftik gidiyor. Naisanik alaşıllı mı? Ya sana geldi. Şimdi babanın deflori. Engellelim karı. Karaycı bre vedat Mama yine bağlanı. Pesanike de doriš. Ella me que te esperte para ir a casa para vaše mate. Esa cara la manga para que la maticao tú. La manga de resales. Ya que nadie que te ma que te la gente mamá te eche de los Tati cable estoy. Peleste, ahí está la leste, no se llama. La leste. Znači da te mali. Žena sa kelo. Viva Natala Flori. Hai să pune că grapa. Așa mă tărim, să te calăm. De seama tu n-ai. Le chiari de putere. Kirele stui janemu. Da, hai cu mașcar. Perla, care scara? Asta scara. Am visto. Te chiaro goni. Te chiaro da начальному. Кути туди састра. Куди туди састра. Кути туди састра. Надо да мосато састра. Кути. Ай, ми сама на мотор. Ai motor. Да. Екперия. Яду. Să credeți că te șapte. Andiamo in c'è che scuola. Că le caveri con la mucăr de caveri con la dixo că te. Cam ce iuve. Evadele lo del credere sciucarte. Barogero credeți. Evadele credere sciucarte. Nu faceți, vă rog, un pic de loc aici, copii. Vă rog mult. Mulțumesc. Bun. Amico quello. Sì, da che alle chiede. Acela e telefonul. Marius, mă trebuie să plac colțurile tale. Leco de pe. Și care? Ce lasă gheară? Nu mă lau să o colțuri, dar avem curați cu la colțuri. Manus che c'è lei, Le da nuova. Sì, lei, se c'è che non ducați. Bine, te că abbiamo. Asilele cârna cadou, Fire Paulo. Catanice punească aur, do te sile păstrăzi aur, te nacă sau căsile. Anche de, anche de. Arde. Ede. Mă duc să vă pregătesc un loc, acolo unde sunt eu să fiu și voi. Au pe Cine copilul Dumnezeu, Baptele. numele Domnului. Baptele. No, acana așa ne. Hai, avem în ce. Aleti meno tal, că ne ta, letu Petru, tu că le caji. Abe, da. Avem șucare.
Ia, câte tare Mai angal, pico, mai angal. Țârge mai angal. Țârge nici pico mai angal. Mai angal. Mai închei, pico, bă! Mai închei, pico, mai închei! Deci cozele, frăiate, Petre, Peko maškari odore. Pepa maškarila. Peko maškari odore mu. Che carichi na cano sa stricata. Ajută-l pe la mâniere, tu n-a făcut. Asta e picol. Tine să avem mai ceva. Adena ma că româniere cancia pe pelală. Mai e și bine așa. Nu pocapin. Polcape, se mai Next day do you for Moscow? Mike, next day do you for Levi for Moscow next day? Do you? Mai lung, puteai la mai lung. Naša tu mora prva pigreće, ja mai paral că n-ai mai paral că n-ai micano șarlotele, n-ai micano este colțul. Ce pune nu să-mi sare că de ce pun? Pe data lui început trebuie pe casă. Hai! Continuă. Nu ne apropiem tare așa cum ne-am întâlnit la bun început. Vrem să începem această lucrare. Ultima stație. Domnul să binecuvânteze familia. Amin. Domnul să binecuvânteze întreaga asistență și cerem binecuvântare. Frate Florin, numiți pe cineva care să ceară binecuvântare peste lucrarea asta. Dănuț, zice, Mike. Că aici să-și ia capul, adică să-ți roage. Stăpâne Tată care ești în ceruri, Aleluia, Doamne Iisus. sunt ultimele momente Aleluia. aici, în locul acesta, hotărât și rânduit de Tine. Doamne, îți mulțumim că până aici ai fost cu noi. Ai privit cu ochii Tăi de milă din altul cerurilor, Doamne, în această zi. Mă rog în mod special să binecuvântezi familia îndoliată. Amin. Am vrea să aduci mângâiere, Amin. să aduci alinare. Amin. Te rugăm să întărești pe cei ce au rămas în urmă. Amin. Pe sora Mărioara împreună cu copiii, întreaga familie. Vrem ca prezența Ta, Dumnezeule, să rămână pentru totdeauna. Amin. În inima lor, în casa lor. Știu că va lipsi fratele Traian, Doamne, va lipsi prezența lui și nimeni nu poate locui prezența lui. Dar Te rugăm pe Tine prin Duhul Sfânt, Doamne, să faci această lucrare, Doamne. Atunci când va simți greul, vor simți, Doamne, lipsa lui. Te rugăm să vii să aduci mângâiere. Amin. Și prin Duhul Sfânt, Doamne, să-i binecuvântezi. Îți mulțumim, Te lăudăm și Te binecuvântăm. Te rugăm să binecuvântezi mai departe lucrarea ce se va face în locul acesta. Amin. Și fratele Sabău, fratele Nelu Sabău, care este aici, un cuvânt de îmbărbătare scurt, după care vom cânta cântarea Dragoste Divină Sfântă și lucrările continue. Da, dragă familie, oameni buni, frați și surori, este un capăt de viață pământească și de acum nu o să mai spună nimeni Traian din Huseni, și o să spună Traian din cer. Amin. Pentru că el s-a încrezut în Dumnezeu, l-a iubit pe Iisus Hristos, l-a luat de mântuitor. Dorim binecuvântarea Domnului peste familie, că numai Domnul poate binecuvânta și numai Domnul poate să dea mângâiere și numai Domnul poate să dea îmbărbătare, numai Dumnezeu poate să completeze locul din biserică
și numai Dumnezeu poate să vă ajute când vă va fi greu. De aceea, cuvântul spune că dăm pământului cei din pământ și cu toții suntem făcuți, formați din pământ și cu toții mergem în pământ, dar sufletul merge la Domnul. Cel mai important în noi este sufletul, cel mai important din noi este sufletul și noi punem mare accent pe trup. Am vrea să ne schimbăm mentalitatea astăzi, să punem accent pe suflet, că sufletul este de la Dumnezeu și merge la Dumnezeu. În momente ca acestea, aș vrea să avem un cuvânt potrivit. Spunem, așa cum spunea fratele Gigi acasă, spunem, nu cerem iertăciuni și nu facem lucrurile într-un fel în care nu învață Scriptura. Dar spunem, Dumnezeu l-a binecuvântat pe Traian cu credință, l-a binecuvântat cu familie, l-a binecuvântat cu biserică și cu o nădejde vie că va fi în cer cu Dumnezeu. Și credem că el este în cer cu Dumnezeu. În momente ca acestea este un cuvânt din Daniel, ultimul verset din ultimul capitol, care spune așa: și punem și adăugăm numele lui Traian aici. Iar tu, Traian, du-te până va veni sfârșitul. Tu, Traian, te vei odihni și te vei scula iarăși odată în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor. Și aș dori despre fiecare din noi, când vom fi în situația asta, să spun aceste cuvinte. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu să facă ceea ce am auzit astăzi, ceea ce s-a vorbit astăzi, să fie important pentru noi. Nu vă uitați la vârstă, nu vă uitați la buletin. Uitați-vă la Domnul. Dumnezeu vrea inimile noastre și Dumnezeu vrea să trăim pentru El. El să fie slăvit în veci în toate lucrurile. Amin. Amin. Dragii mei, cântăm această cântare minunată, dragoste divină sfântă, ce adânc te dăruiești și din inima lui Iisus peste vremea aceea. Cântăm. Dragoste divină Atenate și de canci, Andrei. Carigo bumbu,
Ca să dică kilo mă. Dică mai închenici că fă nu, care este de kilo. Da, e că kilo, care ne țuși de fă nu. Kilo. Hai că așa e, da. Morta di cioccatar, Petre, što da te leća ti da? Mica e sa mea, mă gândesc la asta. Eu asta cu tine. Haide cel ce Ce trebuie așa pe știu? Dar nu mai mișcă. Cine că tot aș trebui mai întâi? De la alții. Cine să fie mai întâi? Dă Petre. Não, Pet, não é teu Pet. É boleiro Pode meter o Foi Andris, veio o Cebel. O Cebel, aveli Folha aveli passa, questi passa avelo betono, questo betono avelo vito. Venirea lui se apropie.
treacă tot de Că ne vale su carton. Tot de carton că să. Da carton. Câte ne carton eu ți-i să tu? Dragii mei, suntem în momentul în care mai facem o rugăciune de încheiere. Ce înseamnă încheiere? Pe toți ne credințăm în mâna Domnului, dar în mod special familia. De aceea Dumnezeu s-a ascult de rugăciunea. Și e făcut aici sub cerul liber, cea mai mare catedrală care mai există pe pământ. Și Domnul să ne întărească. Trei. Trăian care pleacă? Acolo, acolo. Da, frate. Hai, dar nu. Aș vrea să stăm înaintea lui Dumnezeu. Să ne gândim că ziua de mâine nu e asta noastră. Este ascultător. Vreau să mulțumim Dumnezeu pentru că ne-a ajutat și datorită Lui încă mai putem să-L da pe Dumnezeu. Vreau să mulțumesc de Dumnezeu pentru fratele nostru care s-a mulțumit pentru propostul nostru credincios, a fost exemplu. Așa ca să ne rugăm cu toții pentru sufletele noastre, pentru cei dragi noștri. Aș vrea să ne rugăm pentru familia aceasta care este greu încercată, să o mângâie Domnul Iisus Hristos. Intrăm în rugăciune. Tată care locuiești în ceruri, stăm în fața ta, înaintea ta și venim să ne rugăm, să ne ascultăm rugăciunii. Te rog frumos, Doamne, să te rog de familia aceasta, care este familia mea, Doamne, din locul acesta, Doamne. Îndură-te de sora Maria, Doamne, îndură-te de Florin, îndură-te de Nici, Doamne. Îndură-te, Doamne, de Stinca, îndură-te de toți, de Ștefănuți, de toți care suntem aici, Doamne. Mângâie-le sufletele lor, Doamne. Doamne, nu putem face mai mult, Doamne, decât atâta să ne rugăm. Dă-le biruință pe care, Doamne, ajută-le Tu, Doamne, când le va fi greu, Doamne, să fii alături de ei, Doamne, chiar dacă lipsește cununatul tream în mijlocul lor, Doamne, umple-le golul, Doamne, să fii de partea lor, Doamne. Credem lucrul acesta că vei lucra, pentru că te-a rugat în numele Lui Iisus în continuare, rămâi cu noi. Amin. Încet. Iana în gheală. Venim să vedem bine cuvinte. Și viața ca de viață. Cine tu já ne ești pozat. Iară vă școline. Canta să așa. Dentro-me palavra, dentro-me palavra. Dentro-me palavra essa hora. Dentro-me palavra. A ver. Foi, cara. Hai, já seja em casa. Vai, seja. Entra, ela pode ficar uma nada. Sai jantar o fico com o que fala. Fica pra falar lá. Dá mais tempo. O Pedro é que până la făceară É só mais. Hai, posso entrar. Vou marcar e poate că distanța e. Diferența să și o să mă planta și o să asta. Mașca, asta.
Era prea mizerie. N-a rătocat la O să stric cu Dunai, că știu Păi tu dă-mi, nu. Să lăjim. O să stric mai zău. Că pe beton nu ai vorba. Da. Sunt s-a rugat și de papu. Așa e, până va de clăpute, n-am mai de clăpute, deja te vai. Și care, n-are nici de tu să-mi pară de lui. Care să vrei bine așa? De nu știu, că m-aș ca să văd de scriu. Așa, așa, va. Așa, că răcund. Avem televizor și Avem, parale, sigur, ceva normal. Avem un fel ca teșevul, un cala ca teșevul, camele. Nu trei ani de gust. Așa e că tată pană. Da, Să vreau că te vezi pe la chicără. Te vezi, că n-am mai micat o reale cum a te vezi. Și au ridicat pe eu că nu te-am vezi. Chiar, nu chiar. Hai, dați cu mașină.